foaia electromotor. Cărbunii. Când nu merg cărbunii, nu merge nici bobina. Da? Bobina prin cărbunii și aia. Curentul. 7. De fapt, șurubele astea prima dată. Este plin cu ceva lichid de curge în el. Nu știu ce-i curge. 7. Și 13. Mai zeamă de cărbune. Cremă de cărbune. Da? Mai mergeau? Luate un pic cu spray. Mai luăm uleiul de pe ele. Pe care să-i curățăm asta un pic. Ține vaselină. Poate vrei să-ți închei contul de TikTok. Haide. O iei pe aia roșie? Luăm și ăsta. Alfatul de cărbuni. Când împingem acum, iese ghidajul ăsta de plastic și nu ia perfect acolo. Aici se alinieze.
șaiba, piulița de 13. Deci nu veneau găurile astea, pentru că ăsta e aliniat, ăsta vechi, e aliniat în gaura asta mai sus cum apare aici, și ăsta e mai jos și trebuie scos ăsta și pus în gaura asta. Nu se brodeau. Înapoi. Teșitura asta aici. Punem iar înapoi piulița și cu șaiba. Acum avem perfect găurile. Și patent. Altul ăla nu era bun.
ăsta. Cumpărat tipul ăsta care era pe mașină, era mult mai înalt, nu dea voie să-l închid. Știam ce are. Venit altul. Păi, dar parcă 23 de lei era asta. De ce nu vrei, mă, tu să intri? Asta e ok, la celălalt atingeau aici în...
Trebuie să-mi fiu piluța. Murise parsaidul vieții. Și acum să vedem dacă merge. Ia să vedem dacă mai și merge. Nu acolo, mă. Taci. Și așa acum facem punte. Trebuie să stai și ăla de jos de acolo. Merge. Dacă mai își pornește. Uite-mă că a luat-o tuning-ul acum. 2 porniri are garanție. Merge, gata.